Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul Dulcinele. Dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Dacă îți place acest video, dă-mi un like și abonează-te pentru că în fiecare săptămână postez un dulcinel nou. Gata, este decembrie, oficial s-a dat startul la dulcinele de sărbători și pentru că nu vreau să ratez startul, vă propun un alt fel de cozonac. Are foarte multă ciocolată, unt, multe nuci și nu este deloc de dietă. L-am încercat pentru prima dată acum vreo 5 ani, cred, și de atunci nu mai am voie să fac altfel de cozonac de sărbători. Ai mei știu că nu există sărbătoare fără babca în casă, așa că nu cred că am mai testat alte rețete în ultima vreme de cozonaci. Așa că babca să fie. Și tot pentru că este început decembrie și prima rețetă din lună, vă arăt și de data asta dulcinele încercate de voi, pe care mi le-ați trimis fie pe Facebook Messenger sau pe Instagram DM și mai nou pe mail. În caz că nu aveți alte platforme de socializare, vă las în descriere și adresa mea de mail. Și vă reamintesc că dacă ați realizat un dulcinel folosind o rețetă de pe canal sau de pe blog, scrieți-mi, trimiteți-mi o poză și eu îl voi include în prima rețetă a lunii următoare. Gata, am terminat cu dulcegăriile, dăm drumul la babca. Am încălzit foarte puțin, 380 de ml de lapte, am pus puțin zahăr și am dizolvat 14 grame de drojdie uscată. Am lăsat 5 minute la temperatura camerei până au făcut o mică spumă deasupra. Am amestecat puțin laptele în care s-a dizolvat drojdia și am adăugat și restul de zahăr, în total 150 de grame de zahăr tos, 2 ouă și 2 gălbenușuri și coaja rasă de la o lămâie. Eu de obicei pentru prăjituri folosesc lămâi fie bio, fie organice sau cu coaja netratată. Lăsat deoparte acest amestec și am scos mixerul de la naftalină. De obicei nu prea îl folosesc în prăjituri. De data asta l-am folosit pentru că este un aluat care necesită multă frământare și practic de lene am scos mixerul și am pus jumătate din cantitatea de făină în bolul mixerului și am adăugat treptat amestecul de lapte cu ou. Am mixat cam 5 minute la viteză medie acest aluat până să încep să pun în continuare făina. În total am folosit în jur de 800-850 de grame de făină pe care am adăugat tot treptat. Când am pus cârligul am mai adăugat puțină făină și am tot adăugat până când am incorporat toată făina și aluatul arată așa. Este un pic lipicios, un pic prea lipicios, dar am continuat să-l mixez timp de 10 minute până când a devenit mult mai elastic. Vedeți, s-a dezlipit deja și de pe fundul bolului, este foarte, foarte elastic. Arată foarte bine în această etapă. L-am desprins de pe cârlig, l-am desprins și de pe bol și am început să adaug unt la temperatura camerei, 240 de grame de unt. E aproximativ moale, ar trebui să fie mai moale de atâta pentru a se încorpora mai ușor. Am pus la loc aparatul în funcțiune și l-am lăsat să se amestece la viteză mică până când tot untul a fost încorporat în aluat. Vedeți, este și mai elastic, are o textură de vis. Îmi place foarte, foarte mult cum a ieșit și o să vedeți și la sfârșit cum se desprinde în fâșii cozonacul. Acum urmează perioada de odihnă. Am pus aluatul într-un bol uns cu ulei, un bol destul de încăpător, trebuie să fie destul de încăpător, altfel va da pe afară, și l-am lăsat să se dospească minim o oră. O oră este de ajuns, dar dacă este un pic mai rece în încăpere, o oră și 20, o oră jumate. Cât timp crește aluatul, ne ocupăm de cremă sau de umplutură. Astfel că într-un vas punem 150 de grame de unt, eu am folosit unt 80% grăsime,
Peste unt am pus 70 de grame de zahăr, tost, ciocolată, 180 de grame și am folosit 90 de grame ciocolată neagră, 90 de grame ciocolată cu lapte și 40 de grame de cacao, pe care am cernut-o ca să nu fie cocolașe și să nu se dizolve mai greu. Acest amestec l-am pus la foc mic și am amestecat până când untul, ciocolata și zahărul s-au topit și a devenit o cremă. Așa la aluatul, după ce a stat mai bine de o oră, cred că mai bine de o oră la dăspit, l-am pus pe o suprafață pudrată cu făină și nu mai trebuie frământat sau ceva, doar l-am tăiat în două bucăți cât de cât egale, pentru că facem 2 cozonaci. Am lăsat o bucată deoparte și am început să rulez cu un sucitor, pudrând cu multă făină pentru că nu vrem să se lipească. Am rulat o foaie destul de subțire, mult mai subțire decât la cozonacul tradițional. Așa arată crema, dar o notă aici, nota autorului, să zic. Trebuie să fie un pic mai puțin lichidă de atât. Trebuie lăsat un pic la frigider dacă este mult prea apoasă, pentru că va fi o problemă la rulat. Da? Deci dacă este mult prea moale sau o faceți prea din scurt, va trebui să stea un pic la frigider pentru a se închega un pic această cremă. Bun, după ce am întins crema, am pus și nuci. Am folosit 250 de grame de nuci pentru ambii cozonaci, deci această cantitate trebuie împărțită la 2 pentru fiecare cozonac în parte. Am rulat această foaie cu umplutură cu tot și am sigilat marginile. Apoi cu un cuțit am tăiat acest rulou. L-am tăiat pe din două și după cum o să vedeți, l-am rulat, bineînțeles cu ajutoare, că nu se puteau abține ajutoarele când au văzut atâta ciocolată. L-am împletit un pic. Cele două bucățele de cozonac le-am împletit foarte, foarte puțin, cu partea tăiată în sus. Acesta este și cel de-al doilea cozonac. L-am tăiat și pe el, am făcut exact același procedeu ca la primul cozonac, numai că la acesta crema era un pic mai densă, se răcise deja destul de bine și fâșiile s-au văzut mult mai frumos în cozonac, fâșiile tăiate. Vedeți? Arată un pic mai bine, așa mi se pare mie. A fost la fel de delicios, dar e vorba doar de aspect, atât. I-am lăsat la dospit 30 de minute, n-a fost nevoie mai mult de atât, la mine în cameră deja, în bucătărie era deja destul de cald și am dat la cuptor la 170 de grade, fără ventilație, pentru 45-50 de minute. Nu am terminat aici cu cozonacul, proaspăt scos din cuptor, se unge cu un sirop. Nu știu dacă ați văzut, nu am dat cu ou înainte să-l bag la cuptor, nu se dă cu ou, se însiropează. Așa fierbinte cum este, se unge cu un sirop pe care l-am făcut din apă, zahăr și zeamă de lămâie. L-am aromatizat cu lămâie, dar puteți să-l aromatizați cu orice altă aromă vă place vouă, zahăr vanilat sau rom sau orice altceva. Am zis să mai tai din dulceață cu acel sirop cu lămâie. Acesta este babka. Babka interpretat de mine, pentru că sunt foarte multe variante de babka, dar toate conțin foarte mult unt și foarte multă ciocolată. Asta este baza. Aceasta este tipicul acestui cozonac. Sper să-l încercați și să-mi spuneți cum v-a ieșit, dacă v-a plăcut. Abia aștept să-mi scrieți în comentarii. Acesta a fost dulcinelul de astăzi și vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit până la final. Ne vedem și pe Facebook sau pe Instagram, ne auzim pe mail dacă aveți poze să-mi trimiteți, abia aștept să văd ce dulcinele ați încercat voi și până la următorul dulcinel de aici de pe canalul de YouTube vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate, pupici!